Palatului este una dintre clădirile privilegiate să-i putem admira reflexia în Crișul Repede, care ne oferă o priveliște superbă. Dar adevărata magie începe în interior. Tunelul de legătură către cetate descoperit în 1907, în timpul lucrărilor de construcție. Bună ziua! Salutare, dragi pasionați de istorie! Acum ceva timp v-am întrebat pe voi, urmăritorii mei fideli, dacă ați vrea să vedeți și poveștile altor clădiri istorice din țară. Și cum răspunsul a fost unanim afirmativ, m-am decis să vă prezint una dintre clădirile emblematice ale Oradei. Acesta a fost centrul preferat de reuniune al lumii bune din Oradea. A găzduit primele cinematografe din Transilvania, iar despre unul dintre ele a circulat chiar o legendă neobișnuită. Rămâneți aproape pentru a vedea despre ce este vorba. Oradea, un oraș istoric superb pe malul Crișului Repede, unde istoria se simte în fiecare pas, unde arhitectura nu este doar decor, ci o poveste încrustată în piatră. În inima sa, într-un colț de Piața Unirii, se ridică mândru Palatul Vulturului Negru, o adevărată bijuterie realizată în stilul Secesion, adică varianta austriacă de Art Nouveau, simbol al eleganței de la începutul secolului al XX-lea. Locul pe care se află astăzi palatul are o istorie ce începe în 1714, odată cu existența hanului Vulturul, completat ulterior de hanul Arborele Verde. Aici poposeau negustori, călători, aventurieri, diplomați și chiar trupe de teatru. La mijlocul secolului al XIX-lea, clădirile hanurilor se extind, adăpostind temporar și chiar și primăria. Însă, odată cu degradarea acestora, apare la începutul secolului al XX-lea ideea unei reconstrucții majore. Astfel că în 1903, primăria Oradea lansează un concurs de proiecte pentru un nou complex, pe care îl câștigă arhitecții maghiari Marcel Comor și Dezo Jacob, recunoscuți în întregul Imperiu Austro-Ungar. Totuși, proiectul nu este finanțat de primărie din cauza costurilor ridicate. În 1906, doi avocați evrei, dr. Kurlander Ede și dr. Adorjan Emil, cumpără terenul și clădirile, înființând societatea pe acțiuni Vulturul Negru și Arborele Verde. Astfel încep una dintre cele mai spectaculoase construcții urbane din Transilvania. Construcția palatului, coordonată de cei doi avocați, se desfășoară între 1907 și 1908 și este inaugurată un an mai târziu, iar pasajul său interior a fost inspirat direct din celebra galerie Vittorio Emanuele din Milano, fiind proiectat cu deschidere spre 3 străzi și decorat cu 3 vulturi mari, simbolurile palatului. Dar credeți că le-a fost ușor? Au pornit cu gândul să construiască un complex comercial și s-au ales în plus și cu o fabrică și cu o bancă. Haideți să vedem de ce. Când a început construcția palatului, în 1907, după cum am spus, furnizorii locali de cărămidă au vrut să speculeze și au crescut radical prețurile, fiind impresionați de amploarea proiectului. Dar antreprenorii au fost cu un pas înainte și pentru a evita această problemă, au fondat rapid propria fabrică de cărămidă, numită Vesta, care a produs cele 4 milioane de cărămidi necesare pentru ridicarea clădirii. Tot atunci au fondat și Banca Maghiară, care în perioada interbelică s-a numit Banca Industrială. Cu sediu chiar în etajul întâi al clădirii, aceasta a fost soluția la creșterea explozivă a dobânzilor bancare de la acea vreme, permițând finanțarea directă a construcției. Și tot ea a transformat clădirea într-un adevărat centru financiar. Palatul a fost gândit ca un complex multifuncțional, un precursor al mall-urilor moderne, asemenea hanului lui Manu din București, despre care am vorbit într-un episod anterior. Puteți vedea link aici. În cazul în care vizualizați episodul pe televizor, acest link nu va apărea, în schimb îl veți vedea în descriere. Și revenind, acesta a venit la viață ca și complex cu hotel de lux, cafenele, restaurante, săli de spectacole,
galerii comerciale și ceva nou și fascinant pentru vremea aceea, cinematograful. Haideți să admirăm clădirea și să analizăm fațada pe care o admiră chiar și regele Ferdinand Îndrăgitorul, a cărui statuie se află aici. Ne apropiem de palat și avem în față o clădire care ne captivează privirea și trebuie admirată cu răbdare pentru a observa fiecare detaliu. Fațada principală este orientată spre Piața Unirii și se înalță într-o compoziție simetrică, monumentală. Stilul arhitectural este Art Nouveau, dar în variantele austro-ungară și respectiv germană, adică stilul secesion și Jugendstil pe alocuri, fiind descris de linii curbe, motive florale, elemente geometrice și simboluri ascunse în detalii. Privind acoperișul, observăm țigla verde smălțuită, importată special pentru acest proiect. Are nu doar un rol funcțional, ci și unul estetic, dând clădirii acel aer fantastic de castel din povești. În colțurile palatului, turnuri de inspirație medievală se înalță ca niște bastioane ale elegante. Ferestrele sunt încadrate de rame decorative, unele în formă de arc, altele cu forme libere, specifice curentului Jugendstil, adică Art Nouveau-ul german pe care l-am menționat. Și în ultimul rând, feroneria, care de obicei este trecută cu vederea, este și o capodoperă în sine, căci observăm aceste balcoane realizate din fier forjat, având formă de liană, spirale florale sau motive zoomorfe. Fațada este formată din mai multe corpuri, fiecare cu propriile accente decorative. Tot ansamblul pare gândit pentru a impresiona, dar și pentru a funcționa, o arhitectură cu suflet, dar și practică, pentru un complex multifuncțional. Merită de asemenea să menționăm faptul că acest corp cu turn, situat la intrarea dinspre Piața Unirii, a adăpostit la parter celebra cafenea Coroana. Și ceea ce este frumos în Oradea, palatul este una dintre clădirile privilegiate să-i putem admira reflexia în Crișul repede, care ne oferă o priveliște superbă. Dar adevărata magie începe în interior. Galeria interioară, inspirată din Milano, după cum am spus, are forma literei Y și este acoperită cu verieră, adică această structură din metal și sticlă ce lasă lumina să pătrundă din 3 direcții. Vitraliile, unele dintre cele mai spectaculoase din România, sunt fabricate în atelierele Neumann din Oradea. Cel mai cunoscut desigur este vitraliul cu vultru negru, simbol al clădirii care ne întâmpină la intrare și pe care îl vom mai găsi prin galeriile complexului. Pe marginea galeriei, în 1909, la inaugurare, funcționau 35 de magazine, printre care cofetăria lui Imre Novomesky, renumit cofetar și fabricant de ciocolată, o școală de pictură fondată de 2 pictori celebri pe numele lor Erno Tibor și Odon Mikes, și tot aici au funcționat cele 2 cabarete celebre, Bombonier și Blanc, cel din urmă fiind un bar cu specific american, cu muzică jazz și separeuri. Am spus că acest complex a găzduit și un hotel de lux și oferea 75 de camere mobilate în stil vienez. Salonul său principal era poziționat la etaj și avea mobilier din lemn masiv, oglinzi aurite și candelabre, fiind gazda balurilor și dineurilor. În aripa de pe strada Independenței se aflau sele de spectacole și reuniuni, având 2 săli, sala mare numită Naghi Vigado și sala mică numită Kiss Vigado, acestea fiind transformate mai târziu în cinematografe, după cum vom vedea. În interiorul palatului au funcționat de-a lungul timpului 3 cinematografe, fiecare cu un specific aparte. Primul a fost Urania. Înființat în 1909, acesta a fost un cinematograf modern destinat exclusiv proiecțiilor de film încă din epoca filmului mut. Avea program regulat de filme, acompaniate adesea de muzică live. Numele Urania era frecvent folosit în Europa Centrală la acea vreme pentru cinematografele moderne, fiind inspirat de observatoarele astronomice, ca și simbol al progresului și științei. În 1911, datorită interesului crescut al cinefililor, în sala mică a hotelului se inaugurează și al 2-lea cinematograf, Vigado, de către Jenő Pongrácz.
Acesta avea o orientare artistică și nu prezenta filme mai rafinate, inclusiv cele europene. Fondatorul său va pune bazele firmei Dorian, numită casă de încheiere a filme, care va controla distribuția națională a filmelor americane Paramount Pictures, în România interbelică. Iar datorită avântului cinematografiei, chiar și sala mare a hotelului a fost transformată în cele din urmă din sală de bal în cinematograf, având nume de Libertate în perioada comunistă și Oradea după 1989. Sursele nu sunt clare despre când a avut loc acest lucru, dar cel mai probabil s-a întâmplat după al doilea război mondial, dat fiind faptul că este cunoscut doar numele din perioada comunistă, ca fiind primul. Acesta s-a aflat pe fațada dinspre strada Independenței, pe malul Crișului. Fiecare colț al palatului ascunde o poveste. Haideți să vedem câteva. Acustica pasajului este celebră, astfel că o șoaptă într-un colț poate fi auzită clar în altul, datorită formei și materialelor folosite. Acesta este un fenomen natural integrat inteligent în structura clădirii. O legendă urbană spune că palatul stă pe catacombe, lucru confirmat de o cameră funerară și de niște tuneluri de legătură către cetate descoperite în 1907, în timpul lucrărilor de construcție. Fapt real ce alimentează misterul palatului și chiar a dat naștere unor povești cu mister de genul unei dansatoare de cabaret de la Bombonier și a unui interlop interbelic dispăruți în mod misterios într-o seară, cel mai probabil prin aceste tuneluri. Oricare ar fi adevărul, acestea stimulează imaginația vizitatorilor săi. În perioada comunistă, pasajul a fost modificat, vitralele au fost acoperite, corpuri de iluminat schimbate, cafenele transformate în birouri, iar cinematografele au difuzat preponderând filme sovietice. Și am ajuns și la povestea inedită a cinematografului Libertatea. După închiderea cinematografului, la începutul anilor 2000, sala a rămas abandonată. Cu tencuiala căzând, pereții plini de mucegai și scaunele vechi părăsite, locul a devenit o țintă pentru exploratorii urbani și nostalgici. Iar cei care intrau noaptea, prin uși lăsate interdeschise sau pe la subsol, spuneau că uneori se auzeau pași pe scenă, deși nu era nimeni. Alții jurau că simțeau un curent de aer rece brusc, ca și cum cineva ar fi trecut pe lângă ei. Dar cel mai neliniștitor era zgomotul. Acel sunet ritmic al unei manivele, identic cu al vechiului proiector cu peliculă. Se zicea că proiecționistul care lucrase zeci de ani acolo obișnuia să vină chiar și în afara programului, doar ca să vadă filmele singur din cabina sa. Când cinematograful s-a închis, bătrânul ar fi cerut să îi se permită să vadă ultimul film în acea seară, iar de atunci încolo nimeni nu l-a mai văzut. Desigur, ca și orice fenomen de acest tip, diverse sunete obișnuite pot fi interpretate de oameni cu imaginația bogată în acest mod, creând aceste povești care sunt foarte frumoase și interesante spuse de ghizi vizitatorilor. Palatul, așa cum îl vedem astăzi, se datorează lucrărilor de restaurare întreprinse de primăria Oradea între anii 2015 și 2017. Și putem admira rezultatul magnific. Vitraliile, fațadele, galeriile. Acesta este din nou deschis publicului, găzduind cafenele, restaurante și spații culturale. În spațiile interioare ale palatului nu este permisă vizitarea, dar vă voi lăsa câteva poze care au fost făcute publice. Palatul Vulturu nu este doar o clădire, ci este simbolul unui oraș care nu și-a demolat istoria, ci a restaurat-o cu respect. Dacă ajungi prin Oradea, nu trece grăbit prin pasaj, ci alocă timp pentru a lua la pas galeria, pentru a admira vitralele și pentru a afla povestea. Eu sunt Laurențiu și aceasta a fost povestea Palatului Vulturul Negru, care mie mi s-a părut fascinantă și sper că și vouă v-a plăcut la fel de mult. Vă rog să-mi scrieți în comentarii ce v-a impresionat cel mai mult la acest palat sau la povestea acestuia. Iar dacă vă place munca mea, nu uitați să dați like, subscribe și mă puteți susține cu o mulțumire sau pe Patreon. Pe curând!